știu dacă urmează cu... Am un viitor de care. Dacă aș putea să comuc pe dreptă. Nu cred. Acum vorbim. Am înțeles. De ce? Pentru că nu vrea sau pentru că nu vrei tu? Mai simțea să nimic? Eu pentru tine? Păi am zis, nu mai vreau să mai fiu cu tine. Ești răutăcioasă, Mariana, de asta nu ai prietene și te plângi mereu. Adevărul mereu doare, te plângi. Adevărul doare. Puteți să zici... Cum dar care e adevăr, fata mea? Dar am, în 3 zile. Dar am spus eu cu gura mea adevărul. Ești nebună? La sentiment bună dimineața! Hățule! Hățule! Bună dinima! Hățule! Vrei să-mi furi inima? Le-ai furat inima cândva! Da! Hățule! Da, mă, astăzi tot nu vă sapea, numai să-mi iau ea! Dar pe Bianca, ați văzut-o pe acolo? Nu, astăzi, astăzi, schimb, avem o concurentă! Avem o concurentă! O concurentă! Nu știți cumva unde e? A venit pentru Livian! Nu, mi s-a gătit orice! Dar tu nu știi că e o relație cu Bianca? Nu prea-mi place noua concurentă, mie îmi place de iubita mea, de Bianca, ea nu e așa... Îți placă mai mult de mine. Sexy, cu ălea pe afară, cu... Vrei să vezi că îți placă mai mult de mine? Poftim? Vrei să vezi că o să-ți placă mai mult de mine? Nici nu vreau să încerci. Ia să vedem. Nu mi-ai masă, doamne. Nu, nici nu vreau să încerci. Ai pus-o, că vine pe ea. Am inventat noua modă, un cover care agață toate hainele. Stai cu mine acolo, că ți-a pedepsit ăștia de... N-auzi tu? Bianca, unde te duci? Alo, vorbesc. Mariana, tu o stai pe Bianca să deschidă ușa? Vrea să te cucerească, băi. O stai pe Bianca să deschidă ușa? Nu, vorbesc singur. Vine la tine! Bianca, cheile! Nu trebuie, dacă vrei să vii, ceare voie la cameră. Cheile, da, unde? Bianca, unde ai pus cheile? Mă duc să cer cheile de la Bianca. Tu te cere la cameră dacă vrei să vii. Bianca, a plecat deja! Bună dimineața, Iancu, ce faci? Eu sunt bine. Eu am văzut că e pe lui, am văzut că e Andreea. Tu ce faci, mai de misa? Bine, tu ce faci? E el aici. Dar nu-i stă bine deloc. Cum ai dormit? Sau flori. Ce? Are bună dispoziție astăzi. Să mergem în grădină. Bogdan, ești supărat cumva? Chiar dacă ai invită. Cu fosta mea. Nu. Dar de ce s-a întâmplat de ăștia? Hai să cadă în dispoziție, Iancu. Am o stare. Acadeaua, la vedere. Nu mai salută, nu-mi pune dimineața. Rău. Și cad papucurile. Pedeapsă. Da, da. Și asta înseamnă că... Pedeapsă. Nu salutăm pe iubita mea. Cine l-a salutat? După ce te-am învățat să sărut sălbatic. Ai sărutat pe cineva sălbatic? Roxana, de când nu m-am mai pupat cu tine, nu m-am mai pupat cu nicio fată. În momentul de față, nu-i Jador în casă, ăsta e momentul tău. Momentul meu, așa? Păi eu te-am întrebat dacă mă placi și adică tu te-ai dar cum poți să mă trebuie să te plac? Fizic ești frumoasă, ești ok? Chiar ești o femeie frumoasă, adevărat că ești frumoasă. Nu bun, și te-am întrebat dacă mă placi, eu te plac. Ești răutăcioasă, Mariana, de asta nu ai prietene și te plângi mereu. Adevărul mereu doare, te plângi. Adevărul doare. Puteți să zici... Cum dar zis, care e adevăr, fata mea? Dar am, în 3 zile. Dar am spus eu cu gura mea adevărul, ești nebună? Să spun ca tine, Bianca? Nu. Păi mă enervez. Atunci cum adică nu-mi doresc, dacă eu de asta am venit aici? Dar nu s-a văzut. Tu, nu s-a văzut.
Ești fericită că până la urmă te ocupași pe tine? Știi, Manuele, ea știe ce simt eu pentru Ricardo. Dacă, nu știu, dacă Ricardo o simți să mă sărute, o simți să mă sărute, nu? Te-ai despărțit acum două zile de iubitul tău? De... Dar nu era neapărat o relație. Știi ce teoria voastră? Că stă degeaba? Oarecum, da. Sincer să fiu, da. Dacă mă uitam la din asta, eram cu una ca și... Cum ești? Dar rupeți tot. Dar cum ai reușit? Și nu mai pot să plec nici la București măcar. N-am băi nici ceară să stau. Dar ce ai făcut? Da, mă, dar n-am realizat atunci. Dar ce ai făcut? Da, e rupt. E rupt degetul? Da, așa. Și-a făcut film? Și mini-film. Da, da. După ce? Acum aștept. Da, îmi vine și să râd și să plâng. Doamne. Ghinion. Și ce ți-a făcut? Dar când ți-a rupt degetul? Dimineața. Da, mă, da. În adrenalina alea nu mă durea, l-am văzut că e negru, am băgat frumos. E rupt, mă? Da. S-a rupt. Am băgat frumos piciorul înapoi în pantofi, zic, nu mă vede nici. Ce să mă plă la tebe? Da, ai zis că ți-e rupt. Bumerangul vieții, el ai văzut. Bumerangul vieții. Dacă vorbești prost. Și ăla. N-am mai făcut. Ăla, bumerangul, ce-a ajuns. Când am fost acolo. Ai vrut cozonacelo? Ai vrut cozonaci? Uite acum, bumerangul vieții. Nu, nu a fost fața cu cozonacul. Da, cred că. Și negru. Mă, dacă am stat la machiaj dintr-o dată, m-a luat așa dintr-o dată dintr-o piciorul. Eu nu mai pot, mă lăsa fără putere. Și când mă uit, negru era. Deci negru tot, s-a umflat așa ca o batenie. Dar ăla-i rupt, mă, ăla micu. Nu, ăsta. Te care în brațe acum, peste tot. Peste tot. Venea Jador, dar nu e aici. Da, și venea Jador. Punea în ghips până la genunchi. Cred că avionul și le-a dat. Avionul și le-a dat. Ia, vine la el. Pe asta am zis și eu. Voi iubiți? Exista orgoliul ăla și nu mai erați prieteni. Dar voi nu mai erau. Cred că de asta nu. Da, eu nu pot să prieteni, știi? Nicio. Dacă ai iubitor, nu poți mai un prieten. Eu n-am mai vorbit cu nimeni niciodată. Și eu la fel.